Salut, eu sunt Tudor. Eu sunt Alex. Iar astăzi noi vom povesti diferite întâmplări din viața noastră. Voi începe eu. Eram la botezul lui. La botezul meu. Exact. Și el avea căruțul bătut unde dormea el, lângă boxe. Și erau vreo 2 sau 3 boxe. Așa, să te vadă fața. Și nu știu Alex cum. avea vreo 2 ani, 3. Nu, avem... tu în ce ani te-ai născut? 2005. Nu, nu te-am 2 ani. Avea 2 ani. Da, nu. Da, 2 ani. 2 ani aproape avea. de 3. Aproape de 3. Okay. Și putea să meargă și să atingă chestii. Exact. Era formația liberă, adică erau instrumentele acolo, nu se întâmpla nimic. Eu l-am văzut pe el acolo, la lângă boxe și mi-am adus aminte că când mă jucam eu, el nu râdea la mine. Băi, și m-am enervat atunci, și am apăsat pe toate clapele, de l-am trezit și a început să plângă când s-a uitat toată lumea la mine și eu am fugit în toaletă și m-am închis cu cheia. Voi zice o întâmplare, deci eram cu... Stați un pic. Deci eram cu Filip, eram cu mai mulți colegi de la mine din clasă. Deci eu nu Alex, tu știi faza. Stai, la Spring? Da. Alea. Deci, eram cu Filip, un coleg de-al meu, cu Filip, cu Dragoș, cu Andrei Gozu, Gozulică, prescurtat, Găzoaie. cu Mierloi Șef, E o fată, cum o cheamă? Mierlă, Mierlă și mai cum. Maria. Da, și e grasă Dar noi îi zicem Mierloi Șef, De ce? pentru că așa vrea ea. E șefa? Nu, E șef. pentru că e șefa în casa ei. Așa. Dubios, bă. Deci, așa, și noi am mers la Spring, că mergem aproape în fiecare vineri. E că mereu. Și mergem noi așa, mergem la Spring, ne comandăm așa, și lângă Spring este un parculeț mic. De fapt, nu chiar lângă, deci treci strada și este... Treci o stradă, așa, și e un parculeț mic. Și eu, Da. deci toți, am Jacqueline. comandat și am mers în parculeț ca să așteptăm comanda, că noi mâncăm acolo în parculeț și ne mai jucăm după și mai stăm un pic, așa, discutăm, povești, așa. Și așa, se termină comenzile, mergem noi să le luăm. Și cel mai nebun, Filip. Mă gândeam la Dragoș, dar nu. Nu, Dragoș nu face din astea. Dragoș fură iubite. O să vă povestesc asta și mai târziu. Și Filip, deci, a furat de la Spring toate pachetele cu sare, toate pachetele cu piper, toate șervețelele, toate tacâmurile. Și efectiv și-a luat comanda, a furat astea toate și a fugit pe ușă. Nu mai avea nimeni ce să-i zică, că efectiv a fugit, nu l-a mai găsit. Evident că s-a întors în vinerea următoare și toată lumea a uitat. Dar erau chill. Da. Pentru că am văzut și eu. Aia, Alex, acum zi tu. Eram aici în parc. Uite, un avion cu 4 motoare. Uitați-l acolo. Deci ce văd cele 4 motoare? Hai, cam de să mă e 747 de... Eram în parc, bine, erau alte topogane pe vremea aceea, în 2007. Și eram cu un băiat și cu o fată. Și noi doi băieții aveam niște săbii de-astea, că atunci era în vogă desenul acela cu cei 3 muschetari. Și noi întotdeauna în săbii. Și fata aia tot vroia de la el și el o lua pe a mea. Băi, și m-am enervat, lui aia i-am dat cu sabia în cap. Și lui ăla i-am dat cu teaca. Niște fete. Sunt nebun, sunt proastă, toate alea, nu mă gândesc. S-au oprit. Ok.
Nu aș face părul anyway. Asta tot o să povestim, lasă. Ok, acum pești. Bun, deci, o povestesc faza aia cu Sau aia Dragoș. când ați urmărit mașina de gunoi. Da. Nu, dar povestește pe aia cu Dragoș. Deci, așa, la mine în clasă este o fată pe nume Ioana, Gagica lui, fosta. Eu cheamă Ioana Cucu Și eu curmă. și Maria. O cheamă Ioana Maria Cucu, înțelegeți? Așa. Și eu Ce eram crezut copilul ăla? Cu rolele. iubit cu ea, înțelegeți? Și Dragoș o plăcea pe Ioana. În același timp, da? Înțelegeți? Și cred că pentru că eu făceam prea multe prostii la școală, Ioana s-a despărțit de mine. Deci Dragoș i-a zis ce prostii ai făcut? mai multe. Le povestești și eu, nu mai povestesc Milene acum. Deci, de exemplu, într-o zi mergeam în parc să curățăm parcul. Ce făceai? Mergeam în parc să curățăm parcul. Ce făceai? Cu școala. Mi-am că tu singur, că Nu. n-am tu ești nebun. Așa. Și cu clasa, nu cu școala. Și eu cu un prieten. Nu eu. Nu asta nu e în clasă cu mine, are 13 ani. 14. 13. 14. Fac anul viitor. Da, face anul viitor 14. 13 anul fac. Duminică! Să pui video de ziua mea, ai înțeles? Da. Grație per tutti, o să bag și eu de ziua ta pe 2 decembrie. Dar n-am făcut video pentru ziua ta. Eu o să faci. Hai! Continuă. Așa, acum să ne întoarcem. Și am întrebat dacă puteți să ne aducem bicicletele. Doamna a zis că nu. Și ne-am gândit noi așa ca doi proști să aducem skateboard-urile. Evident că doamna nici pe alea nu le aprecia că să le luăm în parc, că eram 30 de copii, cum dacă să ne ținem friu. Ok. Și ne le-a confiscat. Și l-a chemat pe taică-miu ca să le ia înapoi. Asta e una din multe. Dar Păi și ce ți-a făcut taică tu? n-avem timp să ne povestim acum. continuăm ce ți-a zis taică tu, ți-a zis ceva, cred. M-a certat. Ce ți-a zis? M-a certat. Păi ce ți-a zis? Te acopăr. Ce ți-a zis? Ce-a zis? Ce a zis? A zis m-a certat. Adică ce cuvinte ți-au adresat? A zis, bravo băiatul meu, mai fă în continuare, că îmi place să mă duc la școală în locul tău. Nu. Ce ți-a zis atunci? M-a certat. Bine, gata, deci m-a certat. Așa, e mai multe care n-avem ce să le povestim acum. Mai ai de povestit una? Încă una? Încă o prostie de la școală? Ok. Una dintre multe altele. Stai să mă gândesc. Uite o țigară să mașină. Scublet. Deci, eram în curtea școlii și scria pe jos ceva. Nu mai știu ce. Dar îmi amintesc foarte bine că era numele unei mămici a unui prieten. Bine, nu mai e prietenul meu. Așa. Și eu am înțeles din scrisul ăla cum o cheamă pe mama ăluia, că nu mai știu cum o cheamă așa, pe mama ăluia. Am crezut că scrie numele, are prezervative. Așa. Și acel copil s-a dus la doamna și m-a spus. Și evident că l-a sunat pe maică-mea. Și mie cât știe de chestiile astea? Cum prezervative și de astea? Nu, doar aia. Așa. Ok. Așa. Și așa. Și Dragoș, ca un tâmpit. Sper să nu fie abonat la canalul meu. Nu e. Ai numai 3 abonați, dintre care eu, tu și Ștefan. Și la mine nu s-a abonat în pitura mea. Așa, și Dragoș, prostul, i-a zis nu știu ce lui Ioana, dă mine. Nu știu ce, că nu mi-a zis nimeni. Se înjură pe acolo. Ce ai zis? Alea se înjură pe acolo. Ascultă muzică frumoasă, să mă studieze. Narghilea? Da. Cu iarbă sau cu tutun? Ambele. Cred că cu legale. Cred că cu Legale. De ce? Pentru că da. Cum? Cu talent. Așa. Și Dragoș a zis Ioana chestii urte despre mine și gen practic Ioana s-a despărțit de mine din cauza ce a zis Dragoș și ei, înțelegeți? Deci practic mi-a furat-o.
Really, nigga. Really, nigga? He's a motherfucking bitch. He. Ok, dar nu-i problemă că mi-am găsit altă iubită în Tasos. Nu mă întrebați cum, pentru că e româncă, dar nu mă întrebați cum. Pentru că nici eu nu știu. A văzut-o la piscină, i-a plăcut de ea, ei i-a plăcut de el și asta a fost tot. Da. Puh! M-am scuipat singur. Îți scuip skate-ul. Mai băgăm Puh! băbă mea. Puh! Să vă povestesc faza aici. Vreau să filmez eu primul vlog, dar l-am filmat mai mult de 15 minute și nu pot. Și vreau noi să facem ceva și Ștefan a plecat pe altă parte. Ștefan un prieten. Și îl strigă: Ștefane! Ștefane! Vino Ăla încă! n-aude. Ce faci, bă? Ștefane! Ștefane! Unde dracu se duce ăla? Deci fix așa a fost faza. Mă jur, tot parcul s-a uitat la mine. Mă jur. Să vă zică și Alex că era Așa. acolo. Tot parcul până și viermi au râs de tine. Mă jur. Deci cam atât pe acest episod. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Tudor. Eu am fost Alex. La revedere!